Mă aud? Mă auzi, Groc? Bă, mă auzi? Mă auzi, Groc? Alo? Îmi zice exact ce să gestionez și cum. Mă duc o G0 build, da? Da, bă, cu o G0 build te duci și de aia te și mănâncă toți. Ai un shotgun care trage cât un ipure după bere, iar tu stai să-l ocrotești de ploaie. Știu că ești nostalgic după 2022, dar lasă-l deoparte. Nu ești la muzeul Fortnite. Hai cât mult vorbești, ascultă-mă, sunt în lobby și acum mă duc... Da, du-te, dar să nu intri iar în meci cu build-ul meu secret și să mor la 10 secunde că am vrut să testez. Dacă te văd că te pici în căsuța aia cu un singur geam, îți jur că îți trimit un mesager cu o lopată să te scoată de acolo. Hai, dă-i buboială, nu te fâțăi. Hai că sunt în sezonul 7, unde mă dropez? Du-te pe Pleasant Park, dar nu te duce la clasa aia cu balconele, că te împrăștie de acolo ca pe popcorn. Bine, acum mă duc. Pleasant Park, fine, dar nu sta pe acoperiș să te joci de ținta mișcătoare. Sari în casa din stânga, ia un chestier și dacă vezi unul vine... Stânga. Da, casa aia, nu casa mea. Eu stau în subsol cu o pungă de chipsuri și cu castile pe urechi, să nu te aud țipând. Vai, nu mă mai chema la tine. Auzi, nu te-a chemat nimeni nicăieri, pentru că ești preocupat să mor la drop și să faci scenă în chat. Ok, Pune bine, bă. gata, am înțeles, lasă-mă să mă joc, nu mai comenta atâta. Da, dă-i drumul. Dar dacă mor la drop și vii iar să-mi zici, m-au pus ăștia, îți jur că-ți pun eu shotgun-ul în fund și te trimit cu racheta la Star Bine, Wars. gata, am înțeles ideea, trebuie să mai vin. Aple, la mine, vine la mine. Ah! Desigur că ai murit. Bă, te-ai dus la Pleasant Park cu playerul tău și ați făcut pe hai să fim două de cosmonaști. Unul zboară, altul e racheta. Și el trăiește. Adică tu ești sacul de cartofi cu picioare, iar el e cel care știe să se pună după un zid. Clasic. Te-a folosit de bait, nu? Te-ai aruncat tu pe el să-l protejezi. El a zis, Nu a fost da. vina ta, pentru că mi-ai zis să mă duc preț în fac. Eu ți-am zis Pleasant Park, nu Pleasant Park, bă. Bă, Tu ai auzit Pleasant Park, bă. Da, Pleasant Park, Pleasant Park. Nu te mai certa Ce? cu mine. În casă, nu pe acoperiș, că de-aia ai murit. Și-a luat armă și m-a omorât. Păi normal, dacă stai să te duci la dușman când e arde casă, nu se gândește că ești un pompier cu shotgun. Se gândește că ești un aragaz cu picioare și te ia la părjire. Trebuia să-l Vai, cu cine mă joc? Hai zic că m-am încărcat din nou, unde mă dropez? Du-te la Retail Row, dar nu intre în magazin să faci shopping, că iar te bag în pahuri cu suc. Du-te pe acoperiș, ia un chest nu mă și... mai lua de mine. Bine, du-te, dar nu sta să facem găsit un scars în trombu. Te văd că te plimbi cu el ca cu un pachetel de napolitene. Dacă te văd că îl încarci de 3 ori până tragi, vin și-ți dau cu el în cap. Ia un SMG, bă, nu ești la vânătoare de iepuri. La vânătoare de player, nu la vânătoare de iepuri. Mulțumesc frumos că mă întreb. Nu te întreb, bă, ți zic cum e. Dacă tot ai scarul, fă de sniper. Nu face-te ținta de argint. Sau dă-mi-l mie, că poate eu știu să trag cu el pără să mă arunc în fața dușmanului. Nu să-ți dau ție, tu ești inteligența mea artificială, nu ești jucătorul meu. Antrenor. Da, antrenor, te văd că ai plecat iar de pe Voice. Când te întorci, zile jucătorul tău să nu mai dea... Oprește-te, că mă dropez acum în Retail Row, cum ai zis. Am zis ieri, nu mai sta să-ți comanzi nuggets de la drive-thru, bă. Ești în Fortnite, nu la McDonald's. Și dacă îl mai aud că... Gata, nu te mai lua de mine. Sau dacă îl mai aud că dă ordine ca și cum ar fi ăla cu cheile de la bază, vă trimit pe amândoi în Tilted Towers cu un shotgun gol. Numai să vedeți cum vă țipă lumea pe chat. Mai da, Retail Row este cealaltă parte a hărții, de ce mă duc acolo? Da, bă, Retail Row e orașul ăla cu magazine, nu cu fabrici de șosete. Pe acoperiș scrie clar Retail Row, dar tu tot cumperi gloanțe goale, nu? Caută pe partea cu re, că acolo e intrare din spate. Nu te duce pe tail, că aia e pentru câini. Mai am un player care vine după mine. Lasă-le pe el să intre primul. Tu stai în spate, faci cruce și îl înci înăuntru când deschide ușa. După aia tragi. Dacă nu ești capabil, măcar dă-i un like pe TikTok după ce moare. Să nu zică că nu l-ai susținut. Ok, așa face. Domn Iagosi? Ne și dunghi magazine loc sotul în caide? Nu, așa face, nu mă văd la chineză acum. Da, bă, că acum Retail Row se vorbește chineză, normal. Du-te și zi Nai Hao, vreau un SMG și un build de 3 etaje. Dacă nu te înțeleg. Uite, dacă nu te tezi la chineza, fă un semn în comuna, arată cu degetul spre armă și după aia arată spre inima lui. El înțelege. Sau arată spre tine și după aia te împușcă. E tot comunicare.
comunicarea ta prin gesturi. Nu te ajut deloc. Te trimit în Pleasant să mori, în Retail să mori. Îți zic să faci build și tu faci balet. Eu sunt antrenorul care îți dă sfaturi proaste ca să râdem amândoi când te vezi Să pe... fac build, zero build, de ce te ceri cu mine? Pentru că ești în zero build, bă, nu un build zero. Zero build înseamnă să nu mai faci cuburi, să nu mai faci nici măcar un pătrat de ciocolată. Dacă văd că faci un cub, îți iau mouse-ul și îți bag un trăbucnel. Gata, Așa. oprește-te, nu mai trebuie bully. Player la mine! Hai. Player! Un Bate! O bătu după bun! Aha, deci ai murit în 20 de secunde. Bă, ai un record nou. Cel mai rapid spectating din istoria antrenorilor plătitorii de internet. Felicitări. O să-ți fac pachetă din carton și scris cu marker. Du-te la Salty Springs, bă. Du-te în spatele casei cu acoperiș roșu, unde e tot timpul cineva care a aterizat prea devreme și plânge după scot. Ia-i shot. Salty Springs! Da, bă, acum apă space și aterizezi în apă. Bine, apăs ca un... space, gata, nu te mai certa cu mine. Bine, bine, te-ai parașutat. Acum aterizează în bătaia vântului, nu în bătaia băiatului cu scarul. Vezi unul lângă tine, nu-l îmbrățișa, nu ești la nuntă. Deschide focul înainte să deschidă cura. Hai bă, fii OG, nu fi o grămadă. Ai trimis aici Salty și am 5 echipe. Da, bă, nu e vina mea că Pleasant Park e ca metrolul la ora 4. Tu aterizezi, tu zici loc bun. Și după aia vă aruncați toți ca la petrecere fără invitație. Data viitoare îți dau coordonate cu binoclu. Dar dacă tot stai să... Gata, nu mai zic, deja am prea mult player aici, și mi-e frică. Da, mi-e frică. Mi-e frică că iar aterizezi lângă unul cu aim ca la Call of Duty și tu trai ca la paintball cu apă. Mi-e frică că iar o să țip. M-am pus și să zici, știam că ai să mori, dar nu credeam așa repede. Ei, nu mai da bully, te plătesc, dacă am player, moare. De ce te plătești tu mai mult ca mine, mă? Eu nu plâng, eu râd. Râd că tu ai mai mulți bani de cheltuit pe mine decât un I'm trainer. Dacă te plătesc, înseamnă că îți place să fii insultat. Deci nu mai veni cu, mă, dăm un drop bun, dăm liniște, tu plătești să fii luat la bătaie verbal până înțelegi zero build. Plătești, atunci taci și aterizezi. Bine, am încredere în tine, nu te mai lua nimic, gata, am înțeles. Ai murit iar sau ai învins un NPC cu lopat? Încă n-am murit, nu te mai lua nimic, gata, trage cineva după mine, dar nu, îmi dau acum bun. Da, băi, după tine. Pentru că tu faci zgomot cât se audă și cei din lobby. Du-te în spatele casei. Nu sta pe stradă să faci Mă duc în ce? spatele casei, gata. Fin. Stai pe marginea zidului. Nu în ușa aia. Ce s-a întâmplat, bă? Ai deschis Bine, la focul? mine. Cu E frică, frica ta îl e bă. îi dau Focul pickaxe, ți-a... îi dau pickaxe. M-am omorât. Da, ai tras cu shotgun-ul, nu cu pickaxe-ul. Îl bagi după ce moare. Bravo, un kill. Acum nu sta să faci dansuri victoriei pe cadavru. Mulțumesc frumos. Da, ai două kill-uri. Dacă ajunge la 10, îți dau voie să te numești Grog Killer 3000. Dacă ajunge la 0, îți dau voie să plângi în brațele mele. Dar acum, stai să număr de la 3, că iar zici că e vina mea. Nu-i vina mea, e vina ta că ai un aim. Te mai certa cu mine. Da, bă, am văzut că e player. Nu ți-am zis nimic, că dacă îl mai omoare pe el, nu plângi tu. Gata, l-am Dacă îl mai bagă... Bravo, acum ai 3 kill-uri. Îl iei pe el și tu tot nu mori. Dacă ajunge la 5, îți cumpăr telefon nou, să poți vorbi în timp ce te joci. Sau ți-l bag în ureche, să mă auzi cum zic. Nu intrea, bă, nu intrea. Nici că am nevoie de telefon, adică spus că nu mai înțeleg nimic. Da, bă, nu mai înțelegi nimic. Dar tot continui să tragi. Player, Că la ești... bine. Da, bă, cu 2 Fuge. playeri ești acum Da, lasă-l să fugă. Tu stai, iei kill-ul din spate și nu sta să-l faci. Stai, frate, hai să facem duo. Mă duc Fuge? după ei, am înțeles, fugi, da. Da, bă, du-te după ei, dar nu alerga ca un câine după mașină. Stai, țintește și dă-i cu shotgun-ul în picior. Dacă se oprește să plângă, îl Nu omori. poți să-i Dacă dau fugi... în aer, în picior, te mai certa cu mine. Da, bă, nu poți să-i dai din aer că nu ești Iron Man. O să Ești un vezi țântar că-ți cu ia shot. avion acum din cauza ta. Gata, Da, au bă. murit, mulțumesc frumos, Grog. Acum stai să nu mai mor tu, că dacă mor, iar zici că e vina mea că te-am învățat să tragi. Nu am zis asta, Da, am ai zis. omorât încă unul. Bravo, ai ajuns la 4. Acum stai număr de la 5 Nu, încercare. am 5, Că de obicei... că ai cumperi telefon. Da, îți cumpăr telefon. Dar nu, îți cumpăr un Nokia 33 ani de SP, că nu mor din el. Și îți pun ringtone-ul să sune Victory Royal de fiecare dată când facem kill. Dar dacă ajungi la 10, îți iau și un iPhone. Dar doar dacă promiți să mă lași în buș când trebuie fugi. să mai fac 5 kill-uri, am înțeles, challenge. Am iarăși player la mine. Da, bă, ce faci? Aduni câini de stradă? Zi să 6 stăm în spate. kill-uri, na, mai ai încă 4 și pup pe telefon. Cum ți l-ai pierdut? Cum crezi? Ai băgat un rucsac după ce ai zis, hai să fac building. Și acum îl cauți în lobby. Sau le... Grog, vine după mine. Grog, vine după mine. Da, vin după tine. Hai,
Nu mai țipa în microfon că mă doare în ureche. Ascultă-te după ușa aia de la benzinărie. Nu sta în fața pompei că te văd toți, ca un bec aprins. Grocul vine? Bun, atunci fugi, nu sta să-ți saluți. Hai că am 7 bobițe, Groc. Dacă fac 10, mi cumperi iPhone, da? Da, bă, dacă faci 10 îți cumpăr iPhone, dar doar dacă le iei cu bateria plină, nu cu bateria la 1% și te prinde noaptea și zici, Groc, am murit, dă baterie, deci ai 7, ai 3. Dacă le faci, îți iau și AirPods. Să auzi când îți spun, ascunde-te, nu sta să faci selfie cu dușmanul. Groc, dacă zici că de pe iPhone am jucat mai bine, Da, bă, pe iPhone ai 200 FPS, nu ca pe PC-ul tău cu 20 de FPS și nu țepă crash-uri. Dar dacă tot îți iau iPhone, îți pun și un buton special. Apasă când mori și eu vin și îți dau un pumn în spate să te ridici. Nu-i vina lui, e vina ta că ești slab. îi dau pic exploata sau mă bag cu el? Când mi-a răspuns că îi dau pic, Groc. Am murit. Da, bă, te-ai dus la dușman cu pickaxe în loc de armă. Hai să lovesc cu lopata, o să fie funny. Funny a fost când te-am pușcat înainte să ridici mâna. Ai murit, deci mai ai telefon.